Vă salut, prieteni! Noi securiști, ticăloși și trădători scuipă pe jurământul depus și pe haina militară și se preocupă doar de stomacul personal. La adăpostul anonimatului profesional intervin în economie, în presă și în politică. Au creat două cooperative politice, aparent opuse, dar pe care le trădează lipsa de imaginație și de inteligență a autorilor. Unii se pretind europeni, internaționaliști, progresiști și globaliști, alții se dau creștini, tradiționaliști, naționaliști și suveraniști. Sursa fiind aceeași, trăsăturile comune sunt multe. Ambele grupări sunt alcătuite din persoane cu pregătire profesională cețoasă sau chiar lipsă, fără o ocupație vizibilă și legitimă, agresivi și vocali, dar fără consistență în idei, fără coerență și fără soluții. Ambele grupări dispun de resurse materiale și financiare aproape nelimitate și unii și ceilalți au un trecut legal de finanțări consistente din rețeaua Soros și sunt protestatarii de serviciu, indiferent de temă. Aceștia sunt cei mai ticăloși. Priviți cu atenție și îi veți descoperi cu ușurință. Sistemul și-a creat propriile marionete antisistem. Unii resping Biblia și atacă bisericile și preoții, ceilalți își fac în public semnul crucii cu gesturi largi, teatrale și superficiale. Unii sunt clienții chermezelor din ambasade și beneficiari exclusivi ai burselor de studii pe la instituțiile Uniunii Europene, ceilalți se înfășoară în tricolor și se împopoțonează ridicol și ostentativ cu simboluri naționale. Adevărul trebuie să iasă la iveală în cele din urmă. Încă mai așteptăm să aflăm ce s-a întâmplat în decembrie 89 și cine sunt vinovații pentru românii uciși atunci. Piatra străbunilor trebuie să ne inspire și să ne ajute în aflarea adevărului. Trăim în mijlocul unei hărmălăi politice și sociale ca pentru dobitoace. Densitatea strivitoare de demagogie, minciună și falsul din jur tind să ne blocheze reflexul gândirii libere și să ne transforme în rumegătoare de turmă. Uneori, când nu mai putem îndura apăsarea tranșei, ne smulgem privirea din ecranele îndobitocirii, calculatoarele, telefoanele și televizoarele și privim chiauni în jur. Mă gândesc dacă noi mai suntem o țară România sau o colonie România. Din tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru, reiese că putem candida cu semnături strânse pe genunchi, oricum nu le verifică nimeni, chiar avem golani declarați, cine țipă mai tare și cântă tatăl nostru în piață, poate ajunge în Parlamentul României. Pe mine nu mă deranjează că nivelul de trai din Occident este de 10 ori mai folos decât cel din România. Chiar nu mă deranjează deloc. De ce? Pentru că am fost obișnuit cu alte repere. Mă deranjează modul cum sunt aleși politicienii, cum se numără voturile, de ce sacii cu voturi dispar după 6 zile și multe alte dezamăgiri. Mă deranjează, în schimb, modul primitiv în care suntem conduși, duplicitatea conducătorilor noștri și țelurile lor egoiste, asemănarea stridentă a sistemului lor de forță și controlul cu cel al clanurilor interlope. Mă uit cum prefect al unei capitale europene este ales unul care lucra cu interlopi. Mai merge în văzul țării, la Palatul Cotroceni, să vadă lumea că el poate să facă ce vrea în țara asta, la relațiile pe care le are. Interlopii și-au făcut treaba. Acum, când presiunea pandemiei a scos la suprafață toată spuma jegoasă ce se ascundea prin codloanele infecte ale societății, avem o imagine mai realistă a dimensiunii adevărate a răului. Toate județele, toată țara, este plină de șobolani organizați în clanuri infracționale, care luptă pentru putere zonală și urmăresc, nici mai mult, nici mai puțin, să-și extermine rivalii dacă aceștia îndrăznesc să le încalce teritoriile. Având privilegiul să-i vedem acum, la lumină, la lucru pe interlopii noștri, rămânem uluiți să constatăm câte asemănări există între stilul acestora de operare și apucăturile guvernanților noștri democrați. În primul rând, și unii și alții vor să-și distrugă rivalii. Nici vorbă de negocieri, de consultări, de compromisuri, de colaborare. Nici unii, nici alții nu respectă legile și Constituția țării când vine vorba de vânarea supremației. Lupta pentru supremație este mare. Unii folosesc topoare, săbii, puști, iar alții folosesc dosare. Zi de zi, presa scoate doar anumite nenorociri la iveală. Doar anumiți făptuitori ne sunt prezentați. Și unii și alții șantajează și fură în dragi, pentru profituri imediate și ilicite. Unii sub forma taxelor de protecție și a traficului de toate, alții sub forma racolărilor de parlamentari, primari, consilieri locali și a traficului de influență. Și unii și alții dispun, în situații de criză, de un întreg arsenal, se mobilizează urgent și pun în slujba cauzei resurse nebănuite. Dar peste toate aceste asemănări oribile, frapează în ultima perioadă afișarea pe fața frăției lor indestructibile și limbajul identic de imbecili cu protecție, fie ei prinți, oameni de afaceri sau chiar jurnaliști de top. Nici măcar nu se mai străduiesc să se ascundă. Temerarii și cinstiții și moraliștii noștri guvernanți, apărători cu clăbuși la gură, ai Laurei Kövesi, ai justiției, ai statului de drept, ai anticorupției, au fraternizat în clar cu clanurile de interlopi atât la faptă cât și la vorbă. Se întâlnesc cu ele prin codloane dubioase, chiar în biserici, numesc din rândul lor șefi inepți,
doar buni prădători, în instituții bănoase îi fac agenți gălăgioși și amenințători de campanie electorală și le cumpără sprijinul la urne cu promisiuni din colțul ochiului, ca în lumea lor. Asta mă deranjează cel mai mult, jigodenia lor și parșivitatea noastră. Derbedei, gangster de codlon, caractere putrefacte ce se înveșmântă în Armani, se îmbălsămează cu batiste de buzunar multicolore și parfumate, ronțăie trabucuri cubaneze și gâlgâie whisky-uri scumpe ca pe bere, cu râgâieli. Țopârlani cu aere, dar nu se mai poate respira în preajma lor, care vin să ne învețe corectitudinea și să ne promită schimbarea în bine. Acest mic exemplu, în cazul interlopilor noștri de astăzi, este cuplul Paul Lambrino, Remus Truică. Nimic din faptele penale dezvăluite și pentru care au fost condamnați la pedepse cu executare nu s-ar fi putut înfăptui fără complicitatea instituțiilor statului și a unor înalți funcționari care le acordă sprijin și protecții. Ce se întâmplă cu noi de au luat-o toată razna halul acesta? Iată un posibil răspuns. Ne-au copleșit clanurile, și de interlopi și de politicieni, ceea ce, cum se vede, e cam același lucru, într-o îmbărligătură pe care doar președintele și primul ministru par a nu o sesiza. Pentru domeniile lor asta înseamnă bună guvernare, dar și noi suntem vinovați, alegătorii, că nu ne deplasăm să votăm, dar ne place să comentăm pe la colțurile clădirilor. Foarte mulți au ales să nu meargă la vot. Atunci au dat prioritate celor care erau trimiși cu dedicație să voteze și atunci, omule, de ce mai ridicăm pretenții că au ieșit unii și alții? Dacă ai ales să nu mergi la vot și să renunți la dreptul tău de a spune cuvântul, înseamnă că furia, deznădejdea și nepăsarea ta sunt mai puternice decât credința că poți schimba ceva, că vocea ta contează. De ce spun că rămân surprins că oamenii au votat inși care nu au lucrat niciodată, nu au condus un SRL, au fost ținuți de femei acasă și au câștigat primării, pentru simplu motiv că are nume străin. Și atunci mi-am dat seama ce fel de oameni suntem, fără logică. Un popor nu are probleme din cauza conducătorilor, ca faptului că nu îi pasă cine îi conduce și că oamenii nu vor să se implice în alegerea celor care îi reprezintă. Avem conducătorii pe care îi avem pentru că nu ne pasă. Suntem prea furioși, înfricoșați, debusolați, să vedem că exact în aceste momente e nevoie să facem ceva, să ne implicăm. Avem ceea ce avem, pentru că lăsăm pe alții să aleagă în locul nostru, fiind prea neîncrezători în puterea noastră de a schimba ceva. O țară nu se dezintegrează din cauza conducătorilor, ci a poporului care nu face nimic diferit decât a făcut până acum, adică a ales să nu participe la crearea unei realități prin alegeri. Conducătorii sunt aleși de popor, dar când oamenii renunță la acest drept, vom avea parte de consecințele deciziilor noastre. Păcat că renunți așa ușor la tine, omul. La fiecare alegeri ne iluzionăm că o să fie mai bine, că omul pe care vrem să-l avem în fruntea obștii este un făt frumos călare pe un cal alb, care este cinstit, integru, deștept, șarmant, modest, un mesia pogorât în lumea noastră. Sperăm ca el să aibă, dacă nu toate calitățile enumerate, măcar câteva. Cinismul vieții ne-a făcut, ca în suflet, să avem o singură dorință, care eclipsează calitățile cerute oficial. Să nu fie atât de hoț ca predecesorii lui și, dacă se poate, să mai facă și ceva pentru localitate. De aici și celebra zicere, cu românească, a furat, dar a făcut ceva și pentru noi. În dorința noastră disperată de a alege binele, nu răul mai mic, uităm esențialul. Oamenii care candidează nu sunt singuri. Oamenii care vor să fie aleși au o echipă pe care îi ajută, unii dezinteresați, alții foarte interesați. Uităm că o campanie electorală înseamnă cheltuirea unor sume de bani însemnate, pe care cei ce candidează nu le au. Și atunci apelează la cei ce au bani. Așa apar sponsorii și donatorii. După ce un candidat este ales, trebuie să-și plătească ajutoarele și să dea înapoi banii primiți. Cum face asta? Simplu. Primii, cei ce au ajutat cu afișe, cu munca în echipele de campanie, primesc posturi în primărie sau în firmele primăriei. Sponsorii și donatorii primesc contracte. Singurele diferențe sunt făcute de lăcomia lor. Unii sunt mai avari de bani și iau tot, alții sunt mai modești și se mulțumesc cu mai puțin. Aceasta este realitatea. Nu există fete mari în politică. Nu există neprihăniți. Există unii oameni care fac niște compromisuri, mai mari sau mai mici, unii oameni care fură ca disperații, unii oameni care vor să facă ceva pentru comunitate și știu cum merge treaba și încearcă să împace și capra și varza și lupul. Noi cunoaștem perfect noțiunea de libertate și democrație, pentru care au murit oameni în 1989. Știm ce înseamnă, știm cum se aplică, știm care sunt resorturile care le pun în mișcare. Cu teoria stăm bine, pe noi practica ne omoară. Începem să avem probleme când vrem să mobilizăm zicerile teoriei cu niște oameni care să o pună în practică. De aici începe nebunia și dezastrul. Cum facem, cum ne întoarcem și cum o dăm, de cele mai multe ori reușim să alegem, în loc de spuma societății, numai drojdie. Alegem hoți, agramați, proști, analfabeți, curve, bețivi, mincinoși patologici, nebuni ascunși, oameni pe lângă care vechiul prost al satului este un geniu. Rarele sunt cazuri când în fruntea obștii sunt aleși oameni de calitate, care fac ceva fără să fure,
Sunt niște excepții care ne lasă cu gura căscată. Văd că se vehiculează o fraudă mare. Nu mai are sens, Speranța a murit și ea. A rămas doar urma ștampilei de vot de pe buletin. Dar acum ne-am ales. 4 ani nu prea mai avem ce face. Poate alegerile ne vor învăța totuși ceva. Cum o facem, vom vedea. Cum ne-o fi norocul. Cum zicea cineva, alegem ca să avem pe cine înjura 4 ani. Păcat, mare păcat de țara noastră, încă locuită de români.